Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și numai atâta, vă rog să ascultați. Ce ziceți? Ha? Pâine nefrământată. Da, pâine fără frământare. De aici cum arată. De aici ce coajă are. Asta e colțul. Am amestecat în aluat cu lingură de lemn 30 de secunde și am obținut așa ceva. Poți să o faci și tu dacă urmezi rețeta noastră. Uite aici ce miez are. Vis. La treabă. Pentru aluatul pâinii nefrământate, zisă și pâinea leneșului, am pregătit aici ingredientele. Am aici 1 kg de făină, tip 650. Are cam 9,8% proteină, deci 9,8 grame. Verificați pe laterala pachetului. Dacă vreți o pâine mai șmecheră, puteți folosi Manitoba, care e făină cu 13-15 grame de proteină și care formează o rețea foarte faină de gluten. Acum, sunt persoane care fac pâine și cu făină 3-0, adică 3 de 0, dar totuși aia de pâine vă recomand eu, tip 650. Ce-am mai pregătit? 700 de ml de apă caldă, da? E suportabilă, ca să nu opărim, să nu ne norocim drojdia. Pe urmă, 14 grame drojdie uscată, adică 2 pliculețe câte 7 grame sau 50 de grame de drojdie proaspătă. Mai am nevoie de 20 de grame de zahăr, 20 de grame de sare. Cum se calculează sarea în brutărie? 2% față de făină, adică 20 de grame înseamnă 2% din 1000, din 1 kg. Și un 50 de mililitri de ulei de floarea soarelui. Și acum, pentru că e pâine fără frământare, nu avem nevoie de robot. Este o pâine fără frământare rapidă, de aceea avem drojdie care să ne ajute să dospească rapid. Pentru că mai avem pe blog o rețetă de pâine fără frământare din 2014, care e cu așteptat peste noapte. Ori aici, acum începem și în 3 ore mâncăm deja pâine. Sau mă rog, o scoatem din cuptor și ne mai tom un pic la ea până se răcorește. Deci o pâine care se face în aceeași zi. Începem cu aluatul și o și coacem. Și atunci, peste făina din castron, torn apa caldă, să fie în jur de maxim 36 de grade, deci temperatura corpului 36-37. Tot acum pun drojdia uscată sau, dacă e proaspătă, o punem așa sfărâmată. Curăț bine, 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 să fie toată drojdia. Și zahărul. Asta e în prima etapă. Sarea și uleiul urmează mai încolo. Și acum vedeți că aici foarte ușor agit componentele cât să se umecteze foarte bine drojdia, să nu rămână pe lingura de lemn. Am grijă să o dau jos de pe ea, înapoi în castron și o las 10 minute la activat, așa cum e, fără să amestec mai mult. Drojdia proaspătă în 5 minute se activează, cea uscată cam în 10. Așa că revenim. Așa arată, veți face spumă drojdia, semn că s-a activat. Acum omogenizez ușor cu făina. Acum mai pun sarea și o să vedeți că o pun peste tot, deci nu punem sarea așa într-un singur loc. Presărăm peste tot. Și tot acum mai pun tot așa în șuviță circulară și uleiul. Și amestec cu grijă până ce se leagă totul și se umezește toată făina, se umectează uniform. Dăm jos și de pe pereți. Niciodată nu e bine să lăsăm aluat pe pereții vasului, pentru că se usucă și face bucățele tari care pică înapoi în aluatul moale. Și apoi rămân la copt. Se văd foarte urât. Cam asta e tot. Și acum, cu o racletă flexibilă, curăț bine de tot de aluat lingura, pereții vasului. Da? De scraper, scrape. Să rad jos tot ce e pe pereți și să aduc totul la mijloc. Atât. Plastic. Eu am asta căscuță de duș pe care o folosesc cu tare elastic
doar la dospituri. Ne vedem peste circa o oră sau până ce aluatul își dublează volumul. Da? Uite aici cât e de fain aluatul pentru pâinea leneșului, pâinea fără frământare. Ce umed e aici, uite, făcut condens. Uite. Superb. Pun un pic de făină pe masă și îl răstorn. Mă țin invers să vedeți voi ce frumusețe. Uite. Și acum, cu mâna un pic înfăinată, îl degazez. Acum trebuie să facem ceva cu el. Nu, n-am frământat, dar niște plieri trebuie să-i dăm. Și atunci trag de el, uite așa, pe masă. Și unde trebuie mai dau un pic de făină pe dedesubt. Și întind așa o foaie cât de mare pot. Cât permite el. Deci acum vin niște seturi de plieri. Da? O treime aduc la mijloc. Dar încerc, vezi, să nu fie multă făină aici. Încă o treime. Tot timpul dau jos făina în exces. Și acum trag de așa. O dată. Și dincoace. Și încă o dată. Și îl întorc. Na, ce frumos e. Sub el trebuie să fie făină, dar nu să introducem în el făină crudă. Și așa cum îi, îl mai las acum în pace. Pot acoperi tot cu căscuța. 15-20 de minute. Și pe urmă îi mai dăm un set de plieri. Da? Uite cum a crescut iar aluatul de pâine fără frământare. Dăm jos. Și acum dăm forma pâinii. Trebuie să ținem cont că dacă tot nu depunem niciun efort cu frământatul și așa, să avem grijă măcar de alte aspecte. Pâinea asta nu poate fi oricum. Asta e fața frumoasă. Și o să întorc cu capul în jos pe masă. Așa. Da? Și o platizez iar. Trag de ea. Dacă trebuie mai pun niște făină de desubt. Așa. Uite, plină de bășicuțe. Și acum, cum se dă forma unei pâini? Pe noi vrem să facem franzelă. De ce? Pentru că o să o coacem într-o oală. O să vă arăt imediat și oala. Luăm un colț, venim aici. Și al doilea, aici. Da? La fel și aici. Ca la brânzoaică suntem până acum. Da? Luăm nasul, îl aducem în mijloc. La fel și dincoace. Deci arată ca două buze. Acum partea asta trebuie să o aduc aici deasupra, să o trag. O să o fac invers în oglindă, de aici, aici. Da? Așa, aici. Și acum aici trebuie să o sudez eu foarte bine. La cusătură. Și o să o întorc spre mine. Și o să fac, uite așa, cu ea. Și ciupesc. Într-o parte și în alta. Dau ca la un fermoar. Ca un calțone uriaș. Aici aduc capul. Și aici la fel. Mă întorc pe masă și o trag. Dar, nefiind pâinea rotundă, că v-am arătat eu la pâinea aia clasică în formă rotundă pe care o coc în tavă, pe o trăgeam în ambele părți, aici nu, un pic numai așa, și o trag spre mine pe masă. Și o întorc și o trag iar pe masă spre mine, ca să o tensionez, da? Și mai bag capetele un pic de desubt și cam asta va fi forma pâinii. Și acum, ea mai trebuie să dospească. Tava asta nu e pentru copt, ci doar pentru dospire, până în momentul în care intră la copt. Și o să vedeți, am pus o hârtie de copt pe tavă, o acopăr cu un ștergar. Bine ar fi ăsta, uite așa să fie pus. Să o acopere bine, că aici deja nu mai merge cu punga de nylon. Și dăm drumul la cuptor. 200
40 de grade sau maximum posibil, cu ventilație, căldură sus-jos. Șterg masa și vă arăt oala. Pentru coacerea pâinii, fără frământare, care momentan stă la ultima dospire, o să folosesc o oală de fontă cu capac, da? De minimum 6 litri. A mea are 6 jumate, dar dacă aveți de 6 litri, e ok. Și acum, cuptorul, cum am zis, deja e pus la încins, la 240-250 de grade maximum posibil. Și o să pun oala și capacul la încins în cuptor. O să dureze vreo 20 de minute cel puțin. Pont, nu o punem închisă. O punem așa sau chiar cu capacul lângă. Se încălzește mult mai ușor, știi, dacă o punem așa. Când va fi pâinea dospită și oala încinsă, o să vă arăt atunci cum aranjăm hârtia de copt, ca să o mutăm cu tot cu hârtie de copt în oala fierbinte, cum o crestăm și așa mai departe. Revenim în vreo 20 de minute cu oala ultra fierbinte. Încă o oră am lăsat pâinea așa în tavă la dospit, acoperită, și în ultima jumătate de oră v-am arătat oala cu capac, aia de fontă. Am pus-o la încins, la maximum posibil cât vă face cuptorul. Căldura sus și jos și ventilație. Ventilație pentru o căldură omogenă, pentru o distribuție omogenă a căldurii, nu neapărat pentru că în prima fază avem capac. Dar, acum, să vedem frumusețea. Uai, ce faine! Pentru un aspect rustic, o să fac așa. Iau un pic de făină și îl dau așa ușor de tot, dar nu o încărcăm foarte tare. Și o să vedeți că ce în plus o să dăm jos de pe hârtie să nu se ardă în tavă. Imediat o să iau o pensulă și îndepărtez excesul. Da? O dăm așa, chiar dacă pică în tavă, că tava asta eu o să pot să o și ridic un pic așa, să mă ajut. Tava o să o plătesc, asta nu o folosesc la copt. Măcar știu că am dat jos ce era în plus. Din hârtie m-aș mai face o chestie asta, iau un pic colțurile ca să nu-mi flendure de sub capac. Aici nu e cu metoda cu apă sub hârtie, cum e la pâinea ungurească. Vă las link în descriere, știți voi aia când punem apă, turnăm apă sub hârtia de copt. Pentru că aici vorbim de oală încinsă, aici e inutilă manevra. Adică cum să torn apă într-o oală încinsă, în afară de faptul că risc să-mi pleznească, n-are nicio noimă, că se va evapora. Și acum, bisturiu cu lamă din aia simplă, cu cuțit bine ascuțit, ce aveți la îndemână, repede, doar acum înainte de a merge cu ea la copt, îi tragem niște crestături. De ce? Pentru că pâinea trebuie să se rupă controlat, că altfel ea se apucă și se crapă complet aiurea. Așa, aici și una aici la capăt. Mi-am uitat eu acasă lama, dar nu e nicio problemă. Și acum ne pregătim mănuși groase și ne îndreptăm spre cuptor. Acolo lucrăm lângă cuptor. Scoatem oala, scoatem capacul care e super încință, cu hârtia punem pâinea în oală, punem capacul și vă zic mai departe cum o facem. La cuptor. Capacul. E super încins totul aici. Oala, închid cuptorul. Acum iau pâinea. Cu grijă să nu mă ard. O aranjez. Acum îmi iau înapoi mănușile și scutur un pic oala. Așa. Mai trag de hârtie un pic aici. Să așeze bine, vezi că deja m-am atins. Trebuie să aveți foarte mare grijă. Acum capacul. Pus bine. Înapoi în cuptor. Să vedem. Primele 30 de minute au fost 230 de grade cu capac. Și acum ridicăm capacul. Uai, ce fain e! Și o și întoarce un pic. Uite așa. Și acum reduc la 200 de grade și o las încă 15-20 de minute să se rumenească frumos, fără capac. Uite-o! Bă, eu am lăsat-o 55 de minute la copt, dintre care primele 30 cu capac la 230 de grade, apoi mi-am ridicat capacul și încă 25 de minute la 200 de grade.
Da, eu zic că după 40 de minute de cocere să începeți să urmăriți gradul de rumenire. Și acum o scoatem. Uite, gata. Și-a rămas hârtia aici. Așa că e fără hârtie. Și după cum bine vedeți, trebuie să o lăsăm la răcorit pe grilaj. Uite cât e de faină. Superbă, cu miroase, vis. Da? 2 ore o lăsăm în pace la răcorit. Pe urmă o tăiem și să vedem ce miez fain are. Da? Ce ziceți, dragilor, ce frumusețe a ieșit? O stat cam 3 ore la răcorit. Auzi cum pârâie coaja. Dar e subțire și faină. Hai să o tăiem, să vedem pâinea fără frământare. Facem și crucea și să tăiem. Fai, ce frumusețe, uite aici. Uite aici, miez moale. Asta înseamnă miez moale. Și încă una. Și că pot să tai și subțire de tot, dacă vreau. Uite aici miez. Da? Ce ziceți? Ce frumusețe de pâine. Ma și mai gros. Mai de om înfometat. Da? Uite. Perfect, coaptă de sus până jos. N-are nicio zonă slăninoasă, că așa se numesc pâinile alea coapte insuficient, care au zona aia de a luat cloț. Și uite aici, coajă. Și uite miez. Uite. No, asta. Pâine fără frământare. Nu vine să credeți, trebuie să o gust. Vai cât e de gustoasă, e perfect desărată, moale, aromată. Coaja e un vis. Uite aici colțul. Uite. No. Pâine cu unt, cu sare sau pită cu unt cu cârnați. Că noi așa mâncăm la Arad. Vă las rețeta de cârnați ca la Arad, jos în descriere, dar cu salam ca la Nădlac. Avem și rețeta de salam. Dragilor, ați văzut cât de ușor se face o pâine cu adevărat, fără frământare. Am amestecat cu lingura în ea câteva secunde în aluat. Că după aia am împăturat, un efort trebuie să facem, dar rezultatele sunt fabuloase. O pâine cu miez moale, pufos, extraordinar de gustos, da? Și cu coajă crocantă, dar subțire, vezi? Nu e coajă de jumătate de centimetru. Pâinea complet răcită, așa cum e asta, se păstrează învelită în ștergar gros de in, de bumbac, de cânepă. Stă foarte bine 2-3 zile, după aia o mâncăm prăjită, că nu ne place foarte mult. Dragilor, ca să faceți și voi o asemenea pâine nefrământată, zisă pâinea leneșului, respectați rețeta, dați-ne un like, un share, testați-o și voi, așa cum au făcut milioane de cititori înaintea voastră, rețeta fiind publicată pe blog de niște ani buni, și să ne vedem cu bine la următoarea rețetă. Ceau!